Salutare! În sfârșit am ajuns pe lacul Jajarchi. Dacă sunteți interesați ce fel capturi am avut într-o partidă de 3 zile, cum s-a desfășurat partida și cum am abordat această locație, și anume standul 7, atunci rămâneți mai departe și o să vedeți toate acestea. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you... Salutare! Iată, la prima mea partidă pe Jajarchi am ales să pescuiesc 2 vaduri, unul nădit cu semințe, după cum se vede aici. Dacă cameramanul o să vrea să ne arate și nouă ce este în această găleată. Un loc am nădit doar cu semințe, un amestec de cânepă, alune tigrate și porumb. Alune integrate, jumătate din ele sunt sparte cu mai grosier, așa să zic. Pe un pad de nad de la 110 metri în depărtare, în partea stângă, am nădit doar cu semințe. Iar în al doilea pad de nadă, dacă se vede aici, peștigul meu amestec pelete, boilesuri solubile de 22, boilesuri tari de 20, pelete de 20 de la Coppens, boilesurile de la Mascobait. Tot în partea dreaptă, la 110 metri la fel, am nădit doar cu boilesuri. Am ales această tactică de nădire deoarece nu știam populația de pește mic al lacului. Pește mic, înțeleg, caras, plătică, este foarte cald astăzi, ca și o paranteză. Caras, plătică, eu știu, babușcă, oblete, și n-am vrut să amestec aceste 2 tipuri de nădire pentru că în general semințele atrag și peștele mic. Culmea, nici o trăsătură n-am avut-o nici din stânga, nici din dreapta. Singura trăsătură care am avut a fost din partea stângă, unde am nădit foarte ușor cu bile, la 60 de metri. Am impresia că o să-mi iau bătaie de la acest lac. Drept e că e prima dată, e o partidă destul de scurtă pentru mine, nu știam la ce să mă aștept. Standul care l-am ales, nu cred că l-am ales foarte bine. Mai multe greșeli, cald și foarte cald. Să vedem ce o să ne mai aducă următoarele zile. Încercăm tot ce avem mai bun, dar balta nu prea merge, adică se pescuiește greu, apa e foarte caldă, ziua 35-36 de grade, cum e acum, de-abia bate vântul, noaptea 20-22 de grade, 20 de grade e bine, 24 de grade, nu știu, nu e o temperatură tocmai prietenică pescuitul. Uitați-vă, acum că stau și vorbesc cu voi, îmi curge apa pe frunte. O să mergem mai departe și o să vedem dacă tactica care am ales-o e cea potrivită. Silhouettes of you
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Avem un pește, îți pare ceva mai mare, dar din câte îmi dau seama nu foarte mare. Cam rar pești în această partidă și tot din același loc, cu apă mică, aproape de mal. Oamenii fac baie și la 20 de metri eu am reușit să prind un pește. Să vedem cu scosul lui, pentru că aici e o problemă destul de mare legată de scosul peștilor. Am încercat eu pe cât posibil să-mi fac aici un loc în care să-i scot. Black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, E mare? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. but if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my night. O să vede peștele a fost prins la o bilă de la Masco Baits. Noua gamă care se numește Hot Squid. La montură inline simplă. Peștele o să plece, îl lăsăm să plece pentru că, uite, se întoarce înapoi. Ba nu, a plecat. E cald, nu-i scot afară în saltea pentru că și așa e foarte cald afară și s-ar putea să aibă probleme în momentul în care dăm la loc. Mai ales aici apa curată, e o plăcere să te bași cu ei în apă, să faci baie. Suntem în ultima zi a aventurii noastre aici pe lacul Jajarchi, un lac deosebit, pot să vă spun, dar cam cald pentru această partidă. O partidă cu mulți pești, dar în care pot să zic că deocamdată peștele cel mare nu s-a arătat, adică captura bătrânii lacului, să zic așa, știm că aici sunt pești foarte mari. Pești am prins, nu știu, sunt la 11, 12, ceva în genul ăsta, nu i-am numărat. Cel mai mare de 13 kg, dar nu pentru asta am venit aici. Sunt bucuros că am reușit să prind pești, dar sper ca noaptea asta să ne aducă ceva mai mare. Nu este un lac pe care să faci partide scurte. Noi facem o partidă de 3 zile. Am decis să scurtăm partida, era inițial de 4 zile, dar din cauza unor probleme tehnice la rulotă, și apropo o să fac un videoclip despre asta, din cauza unor probleme tehnice la rulotă am fost forțat să scurtăm partida, să o facem mai scurtă. Inițial a fost vorba de 4 zile, dar căldura foarte mare ne-a făcut să decidem să plecăm puțin mai repede, înspre mare, la soare, la baie, împreună cu familia, dar în ultima noapte, ultima seară o să încerc să aplic altă tactică, să folosesc numai bile mari, 24, să văd poate reușesc să păcălesc unul din bătrânii lacului. Dacă nu, data viitoare când o să vin, sigur, sau cel puțin o să încerc să reușesc să păcălesc unul din bătrânii lacului. Standul, din punctul meu de vedere, nu e un stand rău, pește am prins, după cum spuneam. Nu știu, ține pește mic, ține pește mare, nu cunosc lacul așa de bine. Din câte am înțeles, lacul, partea de pe lângă insulă ar fi o parte mai favorabilă pescuitului, dar, adică cu capturi mai mari, dar o să știu să mă orientez mai bine data viitoare când o să vin. Rămâne să vedem ce se va întâmpla la noapte. Da, Boni, ce să facem dacă peștii vin unul cu altul? Să sperăm că să fie ceva mai mare. Vă ținem la curent.
Acum ce am băgat la însetere și a mai venit un pește. M-aș putea spune unul după altul. După cum simt, nici acesta nu pare fi foarte mare. Slipzila este fericită. Râde Slipzila. De ce râzi, Slipzila? Ca să înțelegeți despre cine vorbim, Slipzila este soția mea, care de fiecare dată când adorme, l-am scăpat. De fiecare dată când adorme, mai vine câte un pește. Pare fi ceva mai sănătos ăsta. Cel puțin așa îl simt și stilul de atras trage a fost altul, a fost un drop. Acum e o problemă aici, se simte. Foarte subțiri în carne. A intrat de 2 ori în frengile astea de aici din față. M-a așteptat puțin până ce am luat minciocul. Asta este montura folosită. Următorul la rând. Unul după altul. De data asta Slipzila nu trebuie să fie trezită. După cum spuneam, unul după altul. Peștii vin. Dați-le pe aici cu ele. Așteptăm pe cel mare. Să sperăm că ăsta o să fie. O încheiere de partidă frumoasă pe Jajarchi. Un lac care, sincer să spun, la început a fost puțin dezamăgit de el, dar încep să-mi dau seama că are o populație piscicolă extraordinară. O faună sălbatică iarăși extraordinară. Dacă vă uitați aici jos, raze sălbatice, lebede, uitați-vă acolo, plin de lebede, nu știu dacă se văd, că acum mai puțin cam întuneric. Ce să mai zicem? Totul la superlativ. Următorul pește a plecat. Uitați-vă aici. Ține, tata. Jajarchi. În momentul de față nu am niciun băț în apă.
Unii pești scap din cauza că trebuie să-i forțez peste acel prag de care vă povesteam, dar vine unul după altul. Deci cum am drill cu unul, cum vine celălalt. Așteptăm pe cel mare, să sperăm că noaptea asta, dar... A venit la o bilă pot squid de la Mascobait, ca de obicei noaptea, cum a venit majoritatea crapilor. Îmi lăsasem speranța că o să vină ceva așa frumos, dar că se pare că am reușit. Mai ridicăm o dată să vi-l arătăm. Stai așa. Poți. Bună dimineața! Aș putea să spun ultima dimineață pe Jajarchi, cum se pronunță, Iaiarchi sau Jajarchi, știu. Toată noaptea, trăsătură după trăsătură. Eu m-am gândit, am crezut că vine dimineața și se taie, dar se pare că nu. Peștile ăsta și-au plecat încât aproape mi-au luat tot firul de pe tambur. Scotea frâna de la muinetă. Am observat că majoritatea peștilor, trec aici în partea asta, majoritatea peștilor au un comportament, cum e aici pragul ăsta care merge în diagonală, două variante, dar majoritatea o iau în dreapta ca să ocolească pragul. Și ce am descoperit e că după ce pierzi nu știu câți pești, cel mai bine e să pur și simplu să ții presiunea pe pește și să ții bățul sus și trece el singur. Pragul e primul hop, că după aia mai vine al doilea hop aici în față cu iarba asta, că ei de obicei se duc în dreapta ca să treacă de prag și după ce au trecut din prag trebuie să-i tragi ca să nu ți intre în iarbă, da? În fine. Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this.
When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really. Vedeta acestei partide sunt boilersurile de la Masco Bait, și anume Hot Squid. Majoritatea peștilor i-am prins la aceste boilersuri, chiar 24 tari. Am avut din tot de la el Gamma Frankfurter și am încercat să pescuiesc și cu semințe și cu Gamma Frankfurter. Din păcate rezultatele n-au fost așa de bine, pe semințe n-am prins nimic, pe Gamma Frankfurter cred că am prins un pește, deci astea de 24 tari au fost cele ce au atras cei mai mulți pești și cu care am reușit să prind și cei mai mulți pești. Ce sfat aș avea pentru voi dacă pescuiți aici, pe acest stand? Să nu încercați să duceți peștii peste prag. Eu am descoperit că e mai bine să se lasă să facă ei ce vor, astfel că ei merg singuri în jurul pragului, ies cumva de pe stand, încep să-i prinzi și îi poți scoate. Spre exemplu, ce am descoperit eu este că, dacă vă uitați, pragul acesta este cumva în zona asta, așa merge în diagonală până la vreo 80-90 de metri și eu pescuiam pe aici pe undeva. Încercam inițial să trec peste prag, după aia am lăsat în pace, ei merg așa, ies din standul tău, după aia încerci să-i aduci înapoi, scoți din prag, treci pe lângă, cumva, după care aici să și vede jos unde este salteaua, aici așa îi scoteam. Drillul era cam prelungit, asta era singura problemă, din cauza aia că am să fac și vreo 2 sau 3. Dacă ar fi să fac un rezumat al partidei, ar fi în felul următor. Am ajuns prima zi foarte obosit, o noapte întreagă de drum. Am mers pe noapte, am ajuns dimineața pe la ora 7. Am despachetat la fel obosit. De-abia am reușit să dorm pentru că era căldura foarte mare și inclusiv acum începe să lase căldura. În prima zi cred că am prins un pește spre seară. A doua zi am început să-mi revin, dar peștii care i-am prins erau destul de mici. În a treia zi am decis să fac o nădire masivă, aș putea spune. Am nădit destul de mult și această nădire mi-a adus peștii, dar să nu credeți că numai asta este, numai nădirea. Din punctul meu de vedere contează foarte mult și locul pe care pescuiesc, fiind o balastieră. Dacă dai cu 5 metri mai departe sau cu 5 metri mai aproape, se poate să nu mai ai niciun fel de trăsătură. Ceea ce mi s-a demonstrat și mie. Dacă pescuiam inițial am pescuit în 110 metri, dacă am pescuiam în 105 metri aveam trăsătură, dacă pescuiam în 115 metri nu mai aveam trăsătură. De aceea puțin m-am retras cu locul nădit și aia a început să-mi și aducă peștii din zona respectivă. Pentru mine e o partidă mulțumitoare. De ce? Pentru că este prima dată pe lac, am pescuit doar 3 zile, am prins pești foarte mulți. Într-adevăr, cel mai mare 23 de kilograme, dar când am venit erau alții care plecau și de-abia unul de 23 de kilograme a fost prinsă. Pe acest lac consider că un pește mare este considerat 30 de kilograme, dar cu toate astea rămân profund impresionat de cantitatea de pește, și pește mic și pește mare. Deci am prins de la 4 kg până la 23 de kg. În multe lacuri nu se întâmplă așa ceva unde am mai pescuit eu. Ori sunt ceva mai mari, ori sunt ceva mai mici. Aici sunt toate gamele de pește și toți sunt caracterizați printr-un simplu fapt. Toți au spatele mare și gras, indiferent că e de 4 kg, indiferent că e de 20 ceva de kilograme. De aceea se dovedește că populația piscicolă va fi în continuare pe acest lac și vor crește la fel de mari, pentru că ăsta este stilul peștilor. Sunt pești cu capacitate mare de creștere. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.